Salutare! Ghiși ce surpriză! Reparăm astăzi un iPhone 15 Pro Max. În ultima vreme multe sunt așa, nu știu de ce. Cred că eu sunt destul de încântat de modelul ăsta de telefon. E un telefon bun. No, nu știu ce să zic. Chiar e ok. Sunt multe la reparat, cred că din cauza că foarte mulți au modelul ăsta și sunt efectiv multe pe piață. Ele nu vin cu defecte grave. 90% sunt telefoane care au fost lovite, sparte. Bun, asta cred că este un caz similar. Am înțeles că se încălzește și cine l-a desfăcut la serviciul de la care a venit zicea că îi și strâmbă placa. Acum nu știu exact cum se comportă, voi lega USB-ul, vedem aici sus pe ecran, să vedem ce face. Bun, deocamdată bateria este moartă, îl las un pic să-și revină bateria, să se încarce, pun pe pauză și revin după ce a pornit. Să ne uităm mai departe ce se poate întâmpla cu el. Bun, revin repede că n-ar trebui să dureze mult. Bun, a pornit telefonul, ne arată o problemă de temperatură, se încălzește, ce drept acum nu se încălzește foarte tare, e posibil să se încălzească din cauza faptului că îl încărcăm și e posibil eroarea asta să fie de la placă. Am înțeles că telefonul a fost recarosat de 2 ori, deci a fost spart odată, recarosat, spart încă o dată, recarosat, da? Și acum ne arată problema asta. Acum, el are niște senzori NTC care practic sesizează temperatura în diverse locuri din telefon. Unele sunt pe placa de sus, alții pe placa de jos, alții pe unele flexuri. Și mi-am pierdut magnetul. Extraordinar, uite aici. Așa, în momentul în care acum el a zis că se încălzește, e cald, ce-i drept, dar nu frige, ca și cum ar trebui să ne avertizeze senzorul acela de temperatură, deci eroarea cred că e mai degrabă din cauza că plăcile sunt efectiv deconectate, cel mai probabil sunt strâmbe și pedurile sunt rupte și eu cred că de aceea ne apare eroarea de temperatură, nu neapărat că ceva chiar se încălzește. Vă zic că îmi pun mâna pe el și nu îl simt așa, chiar așa de fierbinte. El e cald, dar este normal să fie cald, că ați văzut că se dusese la 9 volți, negociase și încărca. În momentul ăla se încălzește modelul ăsta destul de bine. Bun, se vede pe el că e troznit bine. Hai să-l desfacem și să vedem ce se întâmplă. Da? Nu-mi prea place mie să repar telefoane sparte, dar nu avem ce face, că nu ne putem alege chiar așa orice lucrare. Stăpânul a fost avertizat de riscuri. Care e riscul cel mai mare la asta sparte este ca efectiv să nu mai meargă deloc. Da, am pățit telefon spart, funcționa, adică pornea, nu mai știu, nu avea semnal sau de ce ajunsese la mine. Efectiv, când am încălzit și am desfăcut plăcile, procesorul fusese crăpat, RAM-ul, și s-a rupt, s-a crăpat și mai rău și nu a mai pornit după aia. Să schimb RAM-ul, se poate, nu zic nu, doar că iau foarte mulți bani pe operațiunea aia. Este o operațiune delicată, foarte puțini oameni din lume o fac. Și e scumpă, fiindcă pierzi vremea. No. Ce să asta e și problema manuperelor. Ce să fac? Să lucrez 2 zile pe un telefon sau să las naibii și să lucrez într-o zi să fac 5 telefoane. Nu? Te gândești și la asta. Când n-ai ce face, într-adevăr,
adică n-ai de lucru, într-adevăr mai stai și mai pierzi vremea și umblați și mi se tot adună tot felul de agățături din asta care nu merg, nu sunt fezabile financiar. Da, acum dacă lumea vrea să le lase 7 luni, odată când e o perioadă moartă, că mai sunt și din alea, deci asta, fii atent cum mișcă placa în el, placa cu șurubul pus, cred că postul ăla e rupt. Excelent. Se vede aici cum e troznit sus. Vedeți? Se și vede forma condensatorilor de sub shield. Da, bun, hai să-l desfacem. Și să vedem, în primul rând sunt curios dacă există vreun semn vizibil de consum care n-ar trebui să fie, gen dacă avem un consum exagerat sau dacă avem un consum cu telefonul oprit. Și cel mai simplu este să-l punem pe sursă și să vedem ce ne arată. Pardon. Bun, am zis că plăcile strâmbe. Așa, cu ochiul liber nici nu mi se pare foarte strâmbă. Mă așteptam să fie mult mai rău, băiatul ăsta a descris o situație tristă de tot. Nu știu, o fi văzut numai shield-ul ăsta și s-a speriat de el. Orice a făcut. Bun, pornim PS1, îl vedeți aici sus în stânga. Și hai să căutăm o mufă de 15 Pro. 15 Pro Max. 15 Pro. Să vedem, avem vreun consum aiurea sau? Bun, nu avem niciun consum, am legat, da, sursa pe placă în locul bateriei. Să încercăm să-i dăm o pornire cu brichetă, să zic. Da, și ne uităm acolo sus. Avem un consum normal, un boot efectiv normal, nimic ieșit din comun. Da, telefonul nu se încălzește. Da, ajungem undeva pe la 3 ampere, are niște picuri, dar nu, nimic exagerat. Deci mai mult ca sigur problema de temperatură este din placă. S-a stabilizat. Da, efectiv nu se încălzește într-un mod ieșit din comun. Așa că cred că cel mai simplu este să ne mutăm sub microscop și să luăm toate prostiile astea de pe margini. Nu văd așa că v-am mai zis eu că sorb ca un liliac. Revin de la microscop. Așa, hai să vedem ce avem aici. În primul și în al doilea rând. Vedeți cum se vede efectiv cum a fost trântit în nu știu ce e aici, poate un condensator, efectiv se vede forma. Da, aici nu-i mare bai, că nu putem zice că face scurt, fiindcă acolo există un fel de, cum se numește, are o chestie protectoare de desubt să nu se atingă metalul de piese, un fel de izolație. Bun, scoatem chestiile astea. Nu înțeleg de ce când vin aici îmi bâzie ceva în cască. Microfonul meu. Ori e de la filtrul ăsta, cum îi zice. Am pus un noise suppression. Ori ăla face figuri. Fiindcă în background nu cred că se aude pe video. Dar la noi merge tot timpul muzica. Radio sau ceva. Pot să vă zic că e foarte cald. Deci deja după masa la mine bate soarele, apune încolo și exact unde este geamul, bate de acolo și ne termină, efectiv.
Atât mă enervează partea asta unde trebuie să desfacă chestiile astea. Știți ce? Cred că o să punem pe pauză, fiindcă avem destule videouri pe tema asta și o să dezlipesc piesele și revin la voi după ce toată treaba este gata. Bine? Punem pe pauză și voi nu pierdeți deloc vremea. La bună treabă, am curățat plăcile, da? Observăm că, dacă mi-aș găsi o pensetă pe aici, observăm că sunt multe peduri rupte aici, pe partea asta, da? Mirca a mai mers, nu știu ce mai mergea la el. Astea sunt rupte toate. Și pe partea asta altă mai avem 1, 2, 3 și cam atâta. Bun, hai să vedem de ce dădea eroarea de temperatură, da? Deci dacă ne uităm, așa, ne uităm la astea 3 rupte care sunt în zona asta, da? Deci primul rupt este asta de aici, care iată ce este NTC Radio Baseband. Da, asta face conexiunea între PMIC și pe partea cealaltă un senzor NTC, practic este o rezistență care este aici lângă chipul de baseband. Asta dacă chipul se încinge prea tare, el va semnala că telefonul e încins și va arăta eroarea aia de temperatură. Deci de aici și problema de temperatură. Bun, să vedem ce mai este rupt. Mai este rupt ăsta. Asta are o legătură cu NFC-ul. Bun, și mai este rupt asta care este masă. Deci asta nu ne interesează. Și pe partea asta, la alta, pe partea asta sunt rupte. Asta, care e un main, deci toate trei sunt main. Asta nu e o problemă pentru că main mai este în multe locuri pe placă. Deci asta nu era un showstopper. Bun, mai este rupt asta. Noob to baseband force PVM. Nu știu exact ce face. Mai sunt rupte astea toate pe partea asta. Nu știu dacă și ăsta. Asta e ceva de wireless LAN antenă. Și mai sunt rupte pe aici, dar nu știu să vă zic foarte mult câte, cam până pe aici, așa cred că. Analog mic 2, da? Deci un microfon sigur nu mergea. Și iarăși de la NFC, nu, sunt ceva, nu putem zice nu. Hai să ne uităm nu pe asta, ci pe asta, mă interesează. Niște diode mode reading-uri avem aici, la placă. Mă interesează dacă sunt low, vreo linie dintre astea e low, fiindcă voi măsura. Bun, 700, 300, 300, bun, niciuna nu e low până la asta din mijloc. Voi măsura cu aparatul și voi repara doar pedurile care sunt ok. Bun, și asta sunt OL, 753, OL, bla bla bla. Deci o să ok. Bun, hai să revenim la microscop și să reparăm din peduri. Bun, curăț un pic vârful de la lamă, conectăm în diode mode aparatul de măsură și control. Așa, și începem cu cele 3 peduri de pe partea asta. Să vedem care dintre ele trebuie să le reparăm și care nu. Așa. Asta de aici este o masă, deci nu ne interesează. Asta e bun. Asta e bun, da? Și asta este masă. Bun, deci cele două trebuie să le facem și atunci le vom răcăi. Vedeți clar? Cred că da. Hai să vedem, oare mai avem vârf? Aici mai avem. Bun, răcăim aici un pic, cât să prindă cositorul de ele, fiindcă vom monta alte peduri în locul lor.
Bun. Așa. Și reluăm pe partea cealaltă. Am întors placa și hai să vedem pe partea asta care ne sunt de trebuință. Începem cu exteriorul. Noi la asta că e lovit rău. Bun, dar e 0, da? Asta 0, masă, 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 masă. Deci până aici mergem. Toate sunt mese. Voi vedeți oare tot? Am mers până în colțul ăla, nu știu dacă vedeți, dar aia e. Îl luăm pe primul, e bun. Al doilea ne trebuie. 3 ne trebuie. 4 ne trebuie. 5 ne trebuie. 6 e masa, bun. O să fac un semn la mese. Asta ne trebuie. Asta ne trebuie. Ne trebuie. Masă. Ne trebuie. Ne trebuie. Nu, asta e masă, bun. Mesele le însemnez să știu să le sar. Bun. Asta ne trebuie. Asta e masă. Asta ne trebuie. Bun. Să fac un semn și la asta că e masă. Bun. Asta e bun. Da. Asta este masă. Nu ne trebuie. Asta e masă. Asta e masă. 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 Bun. Deci ele sunt toate mese pe partea aia. Cred că cam astea sunt toate. Hai să începem să scobim la ele. Asta care ni le trebuie. Bun, îi dăm la asta. Așa, e ok. Ăla e masă. Asta nu e masă. Nu mai folosesc freza. Prefer să folosesc asta freza. Câteodată frezez pe margini și îs șanse să-mi facă scurtă. Dacă frezez prea tare, vedeți că e masă așa în jurul lor. Și dacă frezez prea tare, risc să pedul meu să facă scurt. După aceea trebuie să dau cu UV. Așa că mai bine mă lipsesc. Bun, ăla e masa. Asta e ok. Asta e ok. Asta e ok. Masă. Și asta toate sunt ok. Când mă concentrez așa, mi-e un pic mai greu să vorbesc. E tare micuță treaba aici. Și finuță. Da, cred că e ok. Bun. Să le curățăm un pic. Bun. Hai să mișcăm un pic de astea care au rămas aici. Să vedem. Vezi că sunt cam slabe. Asta se rupe. Ăla. Ăla e ok. Bun, hai să vedem asta care s-a rupt.
Este de trebuință sau e doar o masă? Dacă e doar o masă, îl ignorăm. E doar o masă. Bun, nu ne interesează. Da, așa. Hai să vedem câte peduri trebuie să le facem. Luăm de sus. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11, bine am luat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 și încă două pe partea altă. 12, 13. Deci 13 peduri rupte de refăcut. E destul de trist, așa. Zic nu. Bun. Acum, ca să reparăm pedurile astea, vom lua pastă de 183. Plăcile între ele le lipim cu 148. Deci va fi mai low melt. Și aici mie îmi trebuie să pun ceva mai high melt decât pasta care o folosim la lipitul plăcilor. Pentru că nu vreau să se dezlipească pedurile noi când lipim plăcile. Aici am pus prea mult. E clar o chestie. Bun, asta e cea mai enervantă chestie pentru mine. Pentru că am zis eu că mie îmi tremură mâinile. Și am o problemă și cu răbdarea așa. Și chiar trebuie să ai răbdare la prostiile astea. E așa mai de finețe. Și câteodată mă enervez așa de mea cu căldurile, efectiv. Da. Știți cum se zice? Cu răbdarea trece marea. Prea mult e aici. Bun, hai să vedem, am acoperit tot ce ne trebuia. 1, 2, 3, 4, 5, 8, 9, 10, 11. Da, mă. Excelent. Nici nu a mers așa greu. De obicei am zile proaste când îmi ia și două peduri de astea să pun cositorul mult. Nu-mi iasă nici cum. Bun, aici un pic cam mult. Ce e ok aici. Bun. Așa, și odată ce am pus pasta aceea, curăț bine vârfurile la pensetă și la bisturiu și luăm peduri noi și ne apucăm să le punem. Că se gata pedurile astea azi mâine. Nu mi-au mai rămas multe. Bun, 1 vine acolo. Mi-ar trebui un pic de... Bag un pic penseta acolo, să-mi rămână un pic de flux pe ea. Că să-mi adere pedurile astea mai ușor. Bun, 2 și hai să o învârtim pe partea cealaltă. Așa. Nu încet. Am niște mizerie pe vârful pensetei. Doi. Trei.
4. 5. Dream of Californication. 6. 7. 8. 9. 10. Am pierdut. Eso. 10. Și ultimul și cel de pe urmă. 11. Bun. Să vedem câte ne zboară, că mai și zboară dintre ele. Nu stau ele așa cu minți acolo. Așa, și acum începem să le lipim. Concentrare maximă. O să fie destul de nașpa acolo lângă procesor. Nu vedeți de vârful meu. Dar nu e problemă. Bun, am început să se lasă. Ok. Ok, sper să fugă de aici. Mi-adun biluțele. Așa, și trecem pe partea asta altă, cât încă e caldă placa. Să le rezolvăm și astea două. Ia, nu vine. Așa. Așa care va să zică. Bun, și hai să luăm, dacă mai găsim o burețelă pe lumea asta. Se curățim acum. Bun. Trebuie să-l curăț bine, pentru că venim cu niște UV mask acum. Arată excelent. Bun. Acum le voi măsura. E posibil ca unele să fie open. Hai să punem așa, să le prindem toate. Nu înțeleg de ce mă scârție microscopul. Poate trebuie uns brațul ăsta. Bun. Aia e bună. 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 De fapt nu e posibil să fie ce prostă scădarea, le-am măsurat. Ok. Și restul, hai să mă mai asigur o dată că sunt mese. Masa. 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 Și aici avem dos. Masa. Da, și astea sunt bune. Bun. Așa, și acum ne apucăm de UV. Hai să le facem astea două care singurele aici prima dată.
le și tratăm, le și le rezolvăm din prima. Bun. Trebuie o pensetă pe care să iau niște UV. Așa, cred că este suficient. Bun. Asta e bun. Asta e bun, nici nu vreau să exagerăm. Așa. Și acum iau lampa UV. Mă, un pic, nu știu ce am făcut cu padurile astea. Aici vreau să le pun înapoi, că așa e aglomerată masa. Mă derutează, nu prea lucru cu plăcere dacă e murdar și folosesc lampa asta de UV de la Tool, care o aprindem și stă 20 de secunde aprinsă. Așteptăm să se stingă și după aia mai aprindem încă o dată, încă 20 de secunde și după aia dăm cu un pic de aer cald. Bun. Bun. Și acum putem da cu aer cald să se fixeze, să vedeți cum se face mai mată UV-ul ăla. Vedeți? E brici. Bun. Le lăsăm așa și la sfârșit venim și le zgârmăim. Continuăm pe partea asta și facem exact aceeași șmecherie. Cam mult aici, dar îl întind pe toate trei pedurile. Așa. Continuăm mai încoace. Bun. Și bun. Așa. Să-mi șterg pensetele, fiindcă cred că am terminat de întins UV-ul. Așa, și acum punem lampa din nou. O dată 20 de secunde și după aia încă 20 de secunde. Așa că, răbdărică, 40 de secunde. Nu durează mult, o să vă zic o poveste. Dar nu cred că astăzi, că nu prea am chef. Nu știu, astăzi n-am fost în formă. M-am trezit obosit. Cu o durere de cap am strântat toată ziua. Freacaceul ăla de la mașină era mers până în oraș. Și am stat mult cu aerul pornit. Și am o sinuzită cronică, care nu numai că mă doare capul destul de des, dar când am așa un episod ăsta, îs și amețit de cap și buimac cumva și parcă nu mă pot trezi. E o senzație foarte nașpa. Bun, dăm cu aer cald să se fixeze, vedeți că devine mată. Ați văzut cum s-a schimbat la față. Deci că e schimbarea la față, bun. Acum să curățăm fineți doar UV-ul de deasupra. Da, marginile rămân pentru că mi le pe lângă cositorul
cu care au fost lipite și UV-ul ăsta o să mi le țină fixate. Și aici e cam atâta pe partea asta. Curățăm un pic cu alcool. Așa, perfect, bun. Și continuăm pe partea asta la alta. Mai da de cântă Riders on the Storm. Crescut pe piesa asta. Bun. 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 Folosim padul ăsta, o metodă mult mai bună decât să folosești sărmulițe. Mai sunt care nu înțeleg de ce. În loc să pună paduri, pun câte o sărmuliță, stai să le lipești acolo, să le încovoi. Și după aia, partea nasală e că dacă ajunge iarăși la service, curăț placa să duc și sărmulițele la vieții. Rămâne numai UV-ul, care e greu de curățat după. Înțeleg că pe vremuri nu se găsea, nu găseai peduri, adică era mai complicat și fiecare folosea ce avea. Da. Na, bună lucrare nu a ieșit. N-am ce să zic, nu pot decât să mă laud. Placa de jos, să o vedeți și pe ea, în toată splendoarea ei, este și am curățat-o. Da, trasă cu tresa, ca în fabrică arată. Vedeți? Fără nicio mizerie, nimica. Urmează să-i fac un ribol. Bun, o să pun pe pauză, fac ribol și revin după ce luăm placa de pe plită să testăm, să vedem ce nu a ieșit. Nu mai filmez partea de ribol. Dacă vreți să vedeți, am la 15 Pro Max sau 15 Pro ce am avut înainte. Găsiți filmulețele dinainte cu metodologia ribolului. Bun, revenim. No, bine, am terminat de lipit plăcile. Hai să vedem ce se întâmplă. Au ieșit bine, am mers repede treaba. Aici avem un flex. Îmi trebuie un pic mai multă lumină. Sper să preia aparatul ăsta, să mai schimb un pic din ISO. L-ai pus pe automat acum. Așa, mă chinui puțin să-i prind flexul ăsta de pe spate. Uite acum să văd care e Dumnezeu șurubul, că mi s-au amestecat. Ia, e și târziu și s-a obosit și e foarte cald. Sunt 29 de grade aici la mine. Că acum s-a făcut, se întunecă. E seara, nu mai e soare, dar până acum a bătut soarele, după masă îmi bate aici pe geam. E super enervant, încă se încălzește foarte tare. Bun, hai să vedem cum reușim să împingem placa asta la locul ei. Așa. Acum sunt un pic cochi, că îmi pun șuruburile și nici nu am testat. Problema este că nu am codul telefonului. Tot aștept să văd dacă mi-l trimite. Dar pe noi ne interesa mai mult problema de temperatură, să nu mai dea eroare de temperatură. Asta e cu baia acolo. Problema e că s-a obosit și când s-a obosit nu mai prea am nici răbdare. Așa se întâmplă.
Bun, să punem și șurubelul ăsta mic, care nu ține placa, de fapt. Ține plăcile care se lipite între ele. Nu știu exact de ce au ales cei de la Apple să montez un șurub în locația aia. Efectiv nu îi văd sensul, sincer. Bun. Nu mai știu care era ordinea. Oare camerele veneau primele? Sau... Cred că așa și apoi difuzorul. Întotdeauna le încurc. Bun, nu-i bine. Atunci șurubul ăsta. La 15 Pro e exact invers decât la 15 Pro Max, la șurubul ăsta. Ba nu, mă, bine era. Extraordinar. Mă fac amul de minune. Acum la final ne necăm. Bun, hai să-i punem șuruburile de la camera. Mă mai ajută nici șurubelnițele. Așa, 1. Doi. Mai aveți răbdare să vă uitați. Că eu nu mai am răbdare să mă ascult, sincer. Un, două, stres. Așa. Și ăsta. Vedem, cred că ăsta mai lunguieț vine aici. Și ăsta la mai scurtuț vine din coace. În background îmi cântă AC/DC, Hard as a Rock. Bună treabă. Hard as a Rock. Bun, perfect. Și hai să-i punem ecranul. Și să vedem ce satan am rezolvat. Mai pornește. Mai dă eroare de temperatură. N-ar trebui că am refăcut pedul. Pedul de NTC. Dar ca să-i strâmbă în zona aia. Nu știu dacă ia el pe baterie. Mă, uite că o ia. Înseamnă că un pic s-a încărcat. Îi pun și încărcătorul. Mai bine că cu ocazia asta se încălzește și mai tare. Un pic să pornește. Profit să-mi curăț paleta asta. Bun. Zice charging 1%. Hai să vedem. Se încarcă. Ar trebui să ni se încarce un pic. Cât este 8 a negociat la 9 volți, da? Deja e 9 volți, 1 amper. Trebuie să vedem un pic de progres. Pe încărcare, eroare de temperatură, observați că nu mai primim. Dar problema mare este că nu am codul. Nu am codul și nu știu cum să testez eu. Să vedem dacă avem măcar semnal. Semnal wireless. Să iau cartela din telefonul meu să o bag. Nu, un pic. Deranjez aici filmarea, că folosesc telefonul meu ca să filmez. Bun. Să întoarcem înapoi. Mai facem cât un artificiu, cumva ne descurcăm. Ce să punem cartela să vedem măcar dacă semnal. Dacă semnal prindem, sunt mai liniștit. Bun, aș fi fost curios și NTC-ul. Dacă merge, a ajuns la 2%. Da, și vedem că am prins și semnal, avem 4G o liniuță, avem și o pisicuță acolo. Încep să intre și notificări. Scot cartela. Bun, îmi zice no SIM, ceea ce e bine. Oare pot porni camera fără... Nu mă lasă.
Am crezut că pot porni camera, lanterna o pot porni, dar camera nu mă lasă, nu e nicio problemă. Pun SIM-ul meu înapoi, îl pun după aia. Bun, pe cam asta este. Asta a fost videoul de astăzi. Sper că v-a plăcut. E o eroare care apărea, cred că era vedetă eroarea asta la modelele de 11, 11 Pro, 11 Pro Max. Pe vremea aia se întâmpla foarte des. Aveau plăcile o problemă acolo la senzorii, la conexiunile cu senzorii de NTC și acolo crăpau. Aparent se mai întâmplă și la 15 Pro Max, n-am prea întâlnit-o până acum, cred că asta este prima. Da, mă bucur că m-ați urmărit, sper că v-a plăcut, ne vedem data viitoare, vă salut, dați-mi un like, subscribe, dacă n-ați făcut-o mă ajută foarte mult și ne vedem data viitoare, pa!